Bună ziua, dragii mei! Aceasta este tălmăcirea pentru cei din zodia Balanță pentru luna iunie. Numele meu este Camizea de la canalul Camizea, 1001 de tălmăciri. Balanțe, cei născuți în această zodie, cei care aveți aici ascendentul sau alte planete din horoscopul vostru, sau poate urmăriți pentru că aveți de-a face cu o balanță. Vom începe cu energiile curente generale pentru această perioadă. Pentru cei care doriți să urmăriți tălmăcirea metafizică, am postat-o deja pentru luna iunie, o găsiți pe pagina canalului meu sau la sfârșitul acestui videoclip voi posta aici undeva pe ecran linkul acestei citiri, ca să apăsați direct pe ecran să vedeți metafizicul. Iar la sfârșitul acestei citiri, roata norocului am adus-o din nou, am mai adus-o pe acest canal, dar a fost cerută. O să vă răspunde la o întrebare. Eu vă invit să vă gândiți la această întrebare, ca să putem învăți roata pentru voi la sfârșit. Gândiți-vă pe tot parcursul citirii ce vă frământă și veți primi răspunsul în energie colectivă pe care am să-l tălmăcesc pentru voi. Balanțe, până atunci, să vedem care este energia curentă generală pentru voi, unde este focusul și ambiția voastră în această lună. Regina de cupe. Regina de cupe este cel mai emoțional personaj al tarotului. Fie că ești bărbat sau femeie, emoțiile tale sunt cele care vor fi în atenție generală. Dacă ești femeie, pentru că avem regina, o să spunem mai multe scenarii astăzi pentru că nu se aplică la toți în același fel, nu aveți cu toții viața la fel. Regina de cupe, dacă ești femeie, tu aici vei da emoțional sau vei evolua emoțional sau te vei implica emoțional la un nivel foarte profund într-o situație. Dacă nu este vorba de iubire, poate să fie o situație la locul de muncă, într-o familie, într-o societate, într-un colectiv. Iată femeia balanță care este acolo și susține emoțional, sau poate că aceste emoții pe care le investești te duc la o ușoară epuizare în anumite situații. Este posibil. Vom vedea cum evoluează această tălmăcire. Dacă ești bărbat, ce spune regina de cupe, o femeie cere atenție, emoțional cere atenție. O rănești pe această femeie sau o satisfaci pe această femeie? Cine este această femeie? Nu trebuie să fie neapărat bărbat, poți să fii și femeie și să ai de-a face cu o altă femeie. Dar, în general, regina de cupe reprezintă această dragoste oferită, necondiționat, ea hrănește, ea susține emoțional. Oare merită? Merită această energie să fie investită în acest mod? Ea are în mână un pocal de iubire, nu este o cupă de iubire, este un pocal, ia uitați-vă. Este regina emoțiilor, la balanță. Cine este această femeie care poți să fii tu, care ții în mână pocalul emoțiilor tale, sau este o femeie din viața ta care ori îți oferă ție această iubire sau are nevoie de această iubire. Poate tu ca femeie ai nevoie de această iubire sau o oferi cuiva. Regina de cupe este aspectată de patrul de spade în poziție răsturnată. Bineînțeles, vor fi diverse scenarii pentru fiecare, dar urmăriți șirul poveștii voastre. Dacă se aplică pentru tine ca femeie sau la locul de muncă sau ca bărbat, tu vei ști cum se aplică energia, îți voi da mesajele. Patrul de spade răsturnat este vorba că această femeie, cine este ea, dorește comunicare emoțională ca să se vindece. Poate are nevoie de răspunsuri, poate are nevoie să-și exprime emoțiile, să fie ascultată, să fie înțeleasă. Patrul de spade ne arată, el fiind răsturnat, ne arată că a venit momentul ca ea să se ridice din așteptare sau să se ridice din tăcere sau după o epuizare, poate și-a pierdut forțele, poate a avut nevoie de odihnă o perioadă. Ea va deveni activă emoțional aici și își va cere niște drepturi sau își va spune niște cerințe. Emoțional, o femeie care nu mai dorește să stea în obscuritate sau în așteptare. Sau un bărbat poate să nu mai dorească să stea în așteptare și dorește ca această femeie să se implice.
și regina de cupe răsturnată. Wow, ce combinație super interesantă! În această așteptare e așa epuizat emoțiile. De ce citim cărți răsturnate? Este pentru că le citesc după metode foarte avansate, dacă știți deja acest lucru, și le amestec în mod special în ambele sensuri, nu le pun așa din greșeală, pentru că ele să-mi poată oferi mie oportunitatea să văd și mai mult în cărți. Văd foarte mult, putem să stăm 7 ore pe 2 cărți, dar este energie colectivă și atunci vă dau doar lucrurile esențiale. Această femeie, cine este ea, că ești tu, că este cineva din viața ta, și-a epuizat toate forțele în așteptare și dorește să iasă pe față cu emoțiile sale sau cu emoțiile altcuiva și să își arate adevărul emoțional. Oare care este acest adevăr și cine este această femeie? Haideți să vedem ce se află la spatele vostru, ce nu vă mai interesează. Mai văd o chestie aici la balanță, o femeie care a așteptat niște răspunsuri, a stat în obscuritate și cealaltă persoană nu a dorit să-i comunice. Iarăși văd. Ea a stat cu vorba aceea, cu energia ei deschisă, să primească comunicare, dar nu a primit. Ce rămâne în spatele vostru? Cavalerul de bâte, mișcarea, pasiunea, aventura, nu mai aveți chef de aceste lucruri. V-ați epuizat emoțional, ceva care v-a entuziasmat poate în trecut, veți lăsa în spate dacă nu duce acolo unde trebuie energia aceasta. Ați trăit o perioadă cu energia cavalerului de bâte care are o pană roșie la pălărie, adică o speranță, o dorință de a face, o trăire nemaipomenită în acțiunile sale, dar regina de cupe răsturnată are acest pocal în mână și emoțional, poate a stat într-o letargie emoțională, poate că a fost entuziasmată sau bărbatul a fost entuziasmat despre o femeie. Cine a fost acest cavaler de bâte care a venit cu o mare pasiune? Nu vă mai interesează pasiunea, pentru că emoțional acum ați trecut la un alt stadiu al chestiunii. Pot fi aplicate și pe afaceri și pe locuri de muncă aceste energii. Entuziasmul pentru o profesie, pentru că nu va aduce o satisfacție emoțională. Dacă ți aduce această satisfacție, înseamnă că se aplică într-un alt domeniu al vieții tale. Deci în ce domeniu al vieții tale satisfacția emoțională nu te mai entuziasmează ca la început. Avem tot ceea ce nu vă interesează este regele de bâte. Regele de bâte și cavalerul de bâte. Cei mai pasionali ai tarotului, cei care fac, care promit, care se descurcă în orice situație, dar ei pe moment trăiesc această pasiune, ei au încredere că sunt în vârful piramidei, ei sunt în iubire este o pasiune care nu îi poți face față. Într-o afacere sau la un loc de muncă este energia aceea în care te duci cu o speranță și pui multă energie, dar aceste lucruri cad la spatele vostru, pentru că după o perioadă spui ok, am făcut aceste lucruri, dar acum se trezește emoționalul din mine și mi spune am cam obosit aici. De ce ai obosit într-o situație? De ce? Ce te obosește? Ai început să te recuperezi, dar emoțional parcă spui stai puțin că acum trebuie să-mi satisfac cealaltă latură. Nu neapărat cea pasională, dar mai mult cea a inimii. Se adâncește, se intră mai profund într-o chestiune balanța. Acțiunile categoric cad la spatele vostru, niște planuri pe care le-ați făcut cu anumite persoane care v-au spus haide să facem, să dregem și o să fac și o să dreg și acum cam emoțional nu aveți încredere. Se produce așa o chestiune care spune voi dacă am mers o perioadă nu prea mai am încredere, trebuie dovezi acum, să fiu sigur că sunt pe linia de plutire emoțională aici. Mai vedem un bărbat care o femeie nu mai crede în promisiunile acestui bărbat și nu mai crede în pasiunea acestui bărbat. Dragostea emoțională, unde este? Și avem transformarea, moartea, ne cade la spate.
Asta este o chestiune aici în care cineva spune totul sau nimic. Regele de bâte și transformarea, ăsta nu stă să aștepte. Ăsta spune ori vii, ori nu vii, ori nu faci. El este foarte rapid, iar tu dacă nu ții pasul cu această persoană, nu o să te aștepte. Probabil, dacă e vorba de iubire, o femeie care parcă mai dorește să investească ceva într-un bărbat care, din păcate aici, acest bărbat nu prea ai ce să faci cu el, că el este cu moartea lângă el, adică nu e vorba aici de moartea cuiva, este vorba de o chestiune care e înghețată. Pasiunea s-a cam terminat sau promisiunile nesatisfăcute. Tot ceea ce se întâmplă în jurul acestui bărbat este mort, este nu duce nicăieri și hrana emoțională pe care această femeie a pus-o într-o situație a obosit-o, dar ea nu obosește așa, ea se trezește emoțional acum și vede că nu primește hrana de care are nevoie. Dar a fost pasiune la unele persoane, depinde de situația voastră, dacă este vorba de un loc de muncă, de o afacere, unde este muncă și răceala persoanelor care trebuie să vă aprecieze. Regele de bâtă este șeful, e directorul, ia uite aici, transformarea. Ori se schimbă conducerea într-o chestiune, ori un job care a făcut promisiuni nu vine la înaintare, dar văd balanța care nu va suferi, nu se va lăsa să sufere, nu își va permite să sufere, va vedea o situație cu inima. Ce se îndreaptă către voi, balanțe? Ia să vedem. Dacă vă plac aceste citiri, nu uitați să vă abonați canalului, dați acel like de apreciere și dacă nu vă cer prea mult, puneți și un comentariu. Dacă nu știți ce să scrieți mulțumesc, că eu vă mulțumesc vouă, din tot sufletul și apreciez mult. Ce se îndreaptă către voi, balanțe? Ucenicul. Foarte interesantă această carte, Ucenicul. Tocmai vă spuneam de locurile de muncă. La cine este cazul? În toată lumea. Dacă tu ești bine, stai liniștit că nu-i pentru tine mesajul. Dar cei care vedem aici conducerea, care ceva nu se ține de cuvânt sau nu te apreciază sau nu te avansează. Ucenicul rămâne ucenic. Emoțional, probabil că tu îți vei da seama că n-ai loc să avansezi dintr-o chestiune, fie că este pe afaceri, pe loc de muncă, pe iubire, iarăși, ucenicul nu avansează în iubire. La un nivel emoțional, o fi pasiune, dar se cere mai mult de atât, ucenicul se trezește și își dă seama că are nevoie de mai multă experiență și că are nevoie de mai mult timp sau are nevoie el să demonstreze că este pregătit pentru o situație. Deci, indiferent în ce te afli aici și ai crezut că ești pregătit și ai crezut că poți face față, ai nevoie de timp, energie să te mai perfecționezi. Dacă e vorba de o altă persoană, poate trebuie cealaltă persoană să crească, să evolueze, să se maturizeze. Cine este ucenicul? Că ești tu sau că este celălalt sau că este un copil în viața ta acum cu examene, ce se întâmplă, ucenicul, iată, trebuie să ia un examen, trebuie să găsească un loc de muncă, are nevoie de susținere. Cine este persoana care este pe poziția ucenicului, trebuie susținut aici. Poate ești tu și te susții singur. Luna răsturnată. Nu este prea mult timp la dispoziție pentru acest lucru. Luna ne arată un ciclu de timp, cum este o lună, o zi, luna răsturnată, adică această perioadă de timp mai are puțin să termină. Când luna este pe cer, nu avem prea mult timp, decât atât că luna este pe cer. După ce luna apune, răsare soarele, ieșim în lumină, ce ne facem? Deci vi se spune că timpul este limitat pentru această situație, ca ucenicul să se perfecționeze sau să ia un examen, poate să fie în iubire acest examen sau un examen, mental, să se trezească mental. Ce a de face ucenicul, timpul este numărat și avem hermitul, hermitul are timp la dispoziție fără sfârșit, dar el are lecțiile învățate. Hermitul învață, dar iată ucenicul și hermitul, cineva neexperimentat, care în scurt timp această persoană
va deveni înțeleaptă. Care e lecția ta aici? Este în iubire, este în afaceri, este la școală, nu mai ai mult timp, dar iată ce te așteaptă, o înțelepciune excepțională. Mai vedem dacă e vorba de copii, au nevoie de un susținător, cineva care să-i ajute, pentru că timp nu au mult la dispoziție, poate au nevoie de o meditație, poate au nevoie de părinților, de un profesor să-i ajute un pic, să-i susține un pic mai mult, dacă e vorba de copii la școală. Dacă este vorba despre iubire, ucenicul și înțeleptul. Păi cu cine avem de-a face? Ia puteți pe ăștia doi cap în cap aici. Unul este super evoluat și unul este la început. Și între ei ceasul ticăie. Tic, tic, tic. Ce facem? Ori mă cobor eu, ăsta care sunt foarte înțelept. Aici e vorba de relații, nu e vorba de copii, da? Relația de iubire. Ori mă cobor eu, care sunt înțelept, la nivelul tău de ucenic, ori trebuie să evoluezi tu, care ești la nivelul meu de înțelept. Că așa nu se poate, este diferență prea mare și timpul prea scurt. Deci vă veți gândi voi la aceste lucruri. Cine ești tu? Ești tu ucenicul sau ești tu înțeleptul? Poate. Sau poate ai nevoie de sfaturile unei persoane, ori mai în vârstă, ori mai înțeleaptă, și asta este posibil. Sau, dacă nu se produce acest echilibru, că trebuie să vă întâlniți undeva la mijloc, înțeleptul și ucenicul, dacă unul e aici, unul e aici, măcar să veniți la un mijloc, adică să mai lași tu de la tine și să mai evolueze celălalt un pic, măcar să vă înțelegeți. Bun, mai departe. Ce o să iasă de aici? Să vedem. Pentru citiri personale, dacă doriți numai și numai pe linkul din descrierea videoclipului să mă căutați aici mai jos, apăsați pe săgeată, este linkul meu direct de Messenger. Nu mă căutați după nume pentru că nu știu pe unde ajungeți. Ofer citiri cu durate foarte și până la 2 ore, foarte complexe. Hai să vedem ce o să iasă de aici. Balanță, îndrăgostiții. Vă spuneam de acel echilibru. Se pare că aceste două persoane, iată cum vin față în față, fără acoperământ, și îngerul este deasupra lor. Se pare că se vor găsi aici niște soluții emoționale de acceptare, de a face o alegere cu sufletul împăcat. Pentru că mulți ne întrebăm, oare alegerea care o fac o să ducă undeva, o să fie bine sau o să fie rău, sau o fac o alegere greșită? Alegerea voastră nu are importanță nici unde va duce. Este dacă este luată din suflet și vă mulțumește și vă simțiți bine emoțional făcând această alegere, este o alegere bună. Unde va duce deocamdată este mult de lucru, vedem aici. Poate ești la un job care zici că nu-ți mai oferă o satisfacție, dar este o alegere bună acest job, că îți oferă posibilitatea să ai experiență. Sau este o relație de iubire care poate îți aduce experiență în iubire. Deci, indiferent care e situația, alegerea ta aici, într-un fel sau altul, vei beneficia după această alegere. Ne spune îndrăgostiții. Beneficiu. Ori se trezește cineva și urcă, sau cealaltă persoană poate că învață să accepte un pic mai mult de la celălalt pentru a face un echilibru. Îndrăgostiții. Mai văd cineva poate să se îndrăgostească, într-adevăr. Dar cei care se îndrăgostesc acum este mai mult o dragoste platonică, dar dragostea care pornește din suflet, da? O dragoste platonică, vedem? Temperanța, foarte frumos. Exact ce vă spuneam, temperanța. Vă spuneam de acea diferență dintre ucenic și hermit, și vine temperanța și spune, uite că se pot tempera lucrurile. Și îndrăgostiții ne spun același lucru. Sunt două arcane majore, una lângă alta, în poziție dreaptă. Se poate găsi o soluție de mijloc aici, da? Cu adevărat se poate. Poate să fie de negociere de joburi, unde nu s-a mai dat nicio șansă. Zici, mai stau puțin, chiar dacă știu că nu ajung foarte departe, dar am nevoie de acest loc de muncă sau am nevoie de această persoană. Ne temperăm, încercăm să mai negociem. Și avem Marea Preoteasă care vine și aduce, vă spuneam că timpul este limitat, dar dacă se face o acceptare și o negociere inițială, se mai dă o grațiere, vedem. Marea Preoteasă vă mai acordă o perioadă de timp. După ce faceți această acceptare, dacă accepti să mai rămâi aici, timpul tău oarecum
se va mai ajusta din punct de vedere karmic ca tu să poți să înțelegi mai bine o situație. O grațiere de timp se va acorda pentru cineva care zice nu mai vreau să aștept, m-am epuizat, nu îmi găsesc înțelegere și într-o dată vei face tu această chestiune emoțională în care spui, dar dacă eu încerc poate să nu mai am atâtea pretenții de la această persoană sau de la acest job, să am pretenții mai mici că nu se poate, că persoana cealaltă nu poate mai mult sau jobul ăsta nu poate să-mi ofere mai mult și atunci pretențiile mele vor scădea ușor, dar nu vor scădea definitiv, doar pentru a mai acorda o perioadă de timp în care ori se trezește celălalt, ori găsești un alt loc de muncă, evoluezi, ieși din această energie a ucenicului și se vor ivi alte oportunități. Văd că mai stați într-o situație de care încă mai aveți nevoie, dar dacă luați hotărârea să mai stați acolo, stați cu inima deschisă ca să vă meargă bine. Deci persoana care stau într-o situație și suferă, nu este corect așa. Dacă tot stai, acceptă emoțional, ca să știi că stai cu inima deschisă și Marea Preoteasă te va ajuta să treci peste această perioadă până când vei fi pregătit să treci la un nivel superior al situației tale. Ce este în temerile voastre, Balanță? Împărăteasa. Împărăteasa este această femeie care vă spuneam la începutul citirii, emoțional. Ea are aici o problemă, ori poate are niște așteptări foarte mari. Împărăteasa este femeia sigură pe ea, care este în control, care este împărăteasă, ce să vă mai spun. Eu sunt împărăteasă, eu dictez. Într-o relație poate să fie soția, mama, poate o femeie care dorește să-și mărească ușor rangul în această relație, să fie împărăteasă, să fie soție, să facă copii, sau poate la locul de muncă, împărăteasa este o șefă. Împărăteasa este poate o femeie care face mai mulți bani. Împărăteasa, controlul asupra unei situații și creșterea în abundență este în temerile voastre, că această femeie își dorește mai mult și zice când o să cresc și cum o să fiu, că deocamdată ăștia cu ucenicul ăsta mă ține așa pe loc și vreau să cresc, iar trebuie să aștept, iar trebuie să mai mă compromit, când o să fiu împărăteasă. Și cade turnul răsturnat. Turnul răsturnat reprezintă faptul că n-ai încredere că această chestiune care trebuie să crească va dura. Și spui cum crește puțin, cum se vine turnul și dărâmă situația. Turnul este răsturnat, trebuie să ai încredere că dacă tu clădești ceva, fie că ești bărbat sau femeie, nu are importanță. Atunci când clădești ceva de la temelie, pas cu pas, va rezista. Dacă te grăbești și vrei să clădești ceva peste noapte, este posibil ca temelia acestei clădiri să nu fie făcută foarte rezistent. Și atunci ce se spune? Atenție mare la temelia lucrurilor. Ce înseamnă temelia? Ca să ajungi împărăteasă trebuie să ai o împărăție, trebuie să construiești un palat, dar trebuie să pui o fundație. Atenție la fundația lucrurilor, pentru că așa vă spuneam, ucenicul, el nu are experiență și este posibil să-i scapă din vedere anumite lucruri de la fundație. Da? Deci, orice este, că este casă, că este iubire, că este căsătorie, pe ce se bazează această chestiune? Și atunci va rezista, că temerile tale sunt că nu o să reziste. O să reziste dacă are o bază solidă. Doiul de bâte în poziție răsturnată, nu te grăbi cu alegerile tale, nu te grăbi cu acțiunile tale. Stai și evaluează situația, chiar dacă stagnezi o perioadă. E mai bine să te gândești pentru această soliditate care se pune la bază, decât să zici, bă, m-am săturat, că văd că te-ai săturat emoțional, dar se pare că trebuie să mai acorzi un pic de timp unei chestiuni aici, ori se pune o bază solidă, ori trebuie să o iei pe altă cale. Dar dacă nu înțelegi acum, vai înțelege foarte curând aceste lucruri. Ne spune tarotul, balanță. Care sunt abordările conștiente, ce decizii veți lua? Mental, rațional. Pajul de spade. Hai că vă treziți foarte frumos. Aici pajul de spade vede totul. Spune, lasă-le încolo de emoții. Dacă nu reușesc să înțeleg și dacă emoțional așa parcă sunt ucenic sau așa, mental eu deschid foarte bine ochii aici și am să văd foarte bine despre ce este vorba. Cred că veți spune un adevăr sau veți căuta un adevăr
Pajul de spade găsește adevărul și dacă îi place și dacă nu îi place, e mai bine să știe adevărul decât să trăiască o iluzie așa frumoasă, pentru că vă văd că nu prea mai doriți să fiți în iluzii. Emoțional v-a săturat această iluzie care hrănește emoționalul și care spune o să fie bine, o să se întâmple, o să fac... Și vedeți cu ochiul minții. Ia să analizez eu bine aici cu mintea deschisă și fără emoții. Până la urmă, cred că această analiză este cea care o să tranșeze niște lucruri, dar aveți nevoie de timp ca să puteți să faceți o analiză mentală. Pajul de spade, pajul de bâte răsturnat. Wow! Pajul de bâte, în mod normal, este cel pe care îl lăsați în spate sau pe care nu-l mai credeți. Avem regele de bâte și cavalerul de bâte. Acțiunile altor persoane care par mari, buni, viteji și niște oameni de neînvins aici care nu o să mai credeți în ei, pentru că ei în fața voastră sunt doar un paj de bâte răsturnat. Ia uitați-l pe cavalerul de spade care se uită la această persoană și o degradează, îi scade rangul. În momentul în care deschideți ochiul, pe cine ați ridicat în slăvi și pe cine ați crezut și ați admirat atât de mult, dintr-o dată spune, stai mă, acea persoană nu este așa. Cred că acum m-am trezit eu și văd adevărul și am să știu cum să tratez pe această persoană. Dacă mai stau aici, stau pentru că îi mai acord o șansă, dar nu înseamnă că mai cred și că îl mai ridic în slăvi sau că emoțional mă mai târăsc în fața cuiva. Nu. Oportuniștii, cei care nu se țin de cuvânt, cei care nu fac ceea ce promit, veți vedea foarte bine aceste lucruri. Și treiul de bâte răsturnat, se pare că într-adevăr vă gândiți la viitorul vostru pe termen lung, dar până să vă gândiți la termenul lung, este termenul scurt. Vă cad răsturnate doiul de bâte și treiul de bâte. Citim cărți răsturnate, v-am explicat, pentru că am posibilitatea să văd mai mult în aceste cărți. Doiul de bâte este viitorul pe termen scurt, care cade în temerile voastre, că vă gândiți o să reziste chestia asta. Și viitorul pe termen lung, tot răsturnat, pentru că o să spuneți, stai puțin că văd că nu rezistă. De ce? Pentru că persoana cu care am de-a face nu face acțiunile care trebuie sau la locul de muncă sau în situația voastră în care sunteți și viitorul pe termen lung aici nu prea se vede bine. O să vedeți și până viitorul pe termen lung îl veți vedea cu claritate mentală la balanță. Roata norocului vine și răspunde acele întrebări. Gândiți-vă la întrebarea care vă preocupă și învârtim roata. O să vă interpretez mesajul. Ele sunt în engleză, dar sunt doar aici ca să ne inspire. O să vă interpretez la fiecare, da? Pe mai multe domenii. Haideți să vedem. Întrebarea... Și am oprit roata aici. Unde este? Ce ne spune ea? Ne spune read a book. Citește o carte. Ei bine, acest mesaj, citește o carte, vi-l voi interpreta în iubire, de exemplu. Ce înseamnă să citești o carte sau la locul de muncă sau în situația vieții tale. A citi o carte înseamnă a învăța ceva. Ucenicul de care vă spuneam, care are nevoie de timp. Vedeți că dacă e vorba despre niște copii care sunt la școală cu examen, citește o carte, adică mai învață, manualul este cartea, învață ceva. Dacă este vorba despre ei, trebuie să mai studieze dacă e vorba de copii. Dacă e vorba de iubire, a citi o carte înseamnă a-ți lărgi un pic sfera ta de cunoaștere. Ce înseamnă să citești? Înseamnă să vezi viața altor persoane cum arată, să te inspiri din ceva, să înveți în iubire, să te perfecționezi cărțile. O carte poate să fie un roman de dragoste, poate să fie, știu, o carte care te învață ceva anume sau o carte pe care o citești pur și simplu de plăcere, să te delectezi. Multă lume nu mai citește cărți. Acum ce să mai citim cărți? Ne uităm la videoclipuri, ne uităm la TikTok care vine așa repede, îți bag acolo informații în câteva secunde, în câteva minute și ești adict al telefonului și ești adict pe niște chestiuni care jumătate din ele sunt false. Ceea ce ți se arată în aceste scurte videoclipuri și care doresc să te țină acolo cu mentalul, să nu mai poți să vezi în viața ta, sunt făcute ca să te dezinformeze. Bine, ți se spune așa,
Ia-ți timp și citește o carte, adică informează-te, educă-te. Cartea este educație. Cartea este o energie evoluată. De la a mă uita la TikTok-uri și a da cu mâna pe telefon așa ca să văd numai falsități și numai lucruri care nici nu sunt adevărate, ia stai mă frate să dau telefonul la o parte și să iau să citesc o carte. Aoleu, dar cum pot să fac acest lucru? Deci acordă-ți timp pentru tine, pentru a te educa și pentru a te informa în ceea ce ai de făcut. Dacă e vorba de dragoste, ia o pauză de la mesajele pe telefon. Ia o pauză de la această luptă emoțională pe care o duci și această viteză a minții tale și delectează-te. Chiar citește o carte. Sunt acum cărți care vă învață cum să aveți de-a face cu problemele emoționale. Sunt cursuri de specializare. Du-te, înscrie-te la o școală, la un curs, la ceva. Educă-te înainte să faci o acțiune. Educă-te înainte să investești o emoție sau du-te și citești o carte. Aceasta a fost citirea. Vă mulțumesc frumos. La revedere!